Poate v-ați întrebat care sunt cele mai bogate țări din lume în 2021, să fie Statele Unite sau China. Cum aceste două state au economiile cele mai mari și mai puternice de pe glob, automat te poți gândi că sunt și cele mai avute de pe mapamond. Însă lucrurile sunt puțin mai diferite. Este drept că atât China cât și Statele Unite ale Americii sunt foarte prospere, pot fi considerate unele dintre cele mai dezvoltate țări din lume, însă din păcate nu sunt neapărat și cele mai bogate. Așadar, rămâi în continuare pentru a afla realmente care este cea mai bogată țară din lume din anul 2021. Qatar, $61.790 pe cap de locuitor. Ca mulți dintre vecinii ei, Qatar și-a făcut mare parte a averii din comerțul cu hidrocarburi. Grație exportului a unor cantități uriașe de gaze naturale ce au fost descoperite în urmă cu mai puțin de 10 ani pe teritoriul statului, Qatarul devenea cea mai bogată țară din lume în 2019. În același timp, mai multe state din Golful Persic se găseau pe poziții fruntașe. Iată că vremurile s-au schimbat, lumea a fost lovită de pandemia de coronavirus, iar prețul țițeiului a scăzut chiar și sub valoarea de $0 în aprilie 2020 și aproape toate statele arabe au părăsit topul. Doar Qatar a rămas datorită faptului că emirul monarh Tamim bin Hamad Al Thani și-a dorit să nu rămână dependent de combustibili fosili la nesfârșit. Astfel, a pus umărul la dezvoltarea de noi sectoare industriale cu ani în urmă, o strategie de succes după cum s-a dovedit. Veniturile suplimentare le sunt generate de industria aeriană și de turism, dar care și ele din păcate au suferit în ultimii 2 ani. Știați că cetățenii din Qatar nu plătesc taxe și impozite, dar se bucură de servicii de sănătate și educație gratuite la standarde ridicate și că numai în jur de 10% din totalul locuitorilor sunt și născuți în această țară? Australia, $62.620 pe cap de locuitor. Statul continent a stabilit un record la finalul lui 2019, fiind țara care a înregistrat cea mai lungă perioadă de creștere economică din istorie, timp de 114 trimestre de-a lungul a 29 de ani în care nu au traversat nicio recesiune. Sigur, în 2020, ca orice stat al acestei planete, și ei au suferit o scădere masivă a produsului intern brut, dar au reușit să își revină mai bine ca alte țări din câte se pare. Cu toate că ocupă poziția 12-a ca și produs intern brut, dat fiind faptul că populația țării nu este una foarte numeroasă, iată că putem vorbi de această țară ca una din top 10 cele mai bogate din lume, pe baza algoritmului de calcul. În ceea ce privește economia Australiei, aceasta este una mixtă, ce se bazează foarte mult pe sectorul serviciilor, dar și pe extragerea de resurse naturale, în special fier și aur, agricultură și exporturi de lână și cereale. Știați că pentru a ajunge de la Perth la Sydney, cu mașina trebuie să străbați aproape 4.000 de kilometri, cu toate că uitându-te pe hartă, distanța poate părea mult mai mică. Cam atât ai de mers de la București la Lisabona. Singapore, $66.260 pe cap de locuitor. Singapore este o țară foarte mică, fiind reprezentată în cea mai mare parte de capitala ei, orașul care poartă aceeași denumire ca și statul, Singapore. Cu toate că populația este extrem de densă, găsirea unei locuințe este incredibil de greoaie și de scumpă. Locuitorii o duc remarcabil de bine. Tocmai de aceea insula este în prezent una dintre țările cu cel mai ridicat nivel de trai din lume. Economia se bazează în cea mai mare parte pe industria manufacturieră, iar partea amuzantă este că statul nu are practic nicio resursă naturală.
Singapore și-a făcut un renume pentru următoarea strategie. Importă produse de calitate medie, le îmbunătățește și apoi le vinde drept veritabile articole de top. Cum pandemia a afectat masiv importurile și exporturile, este simplu de înțeles căderea în clasament. Datorită veniturilor mari generate, Singapore este considerată de mulți drept cea mai bogată țară din Asia. Știați că datorită normelor foarte severe impuse de către stat privind poluarea, în prezent trebuie să plătești o taxă de mediu pentru a putea deține un autovehicul în Singapore. Taxa costă aproximativ 80.000 de euro. Danemarca, $67.920 pe cap de locuitor. O nouă intrare în top țări bogate, Danemarca este cunoscută drept una dintre țările în care populația este extrem de fericită. Nici nu ne miră gradul de satisfacție al locuitorilor, dat fiind nivelul ridicat al serviciilor publice, în special sănătate, educație și administrare, precum și cel al salariilor. Economia țării se bazează puternic pe sectorul dedicat serviciilor, pe comerț, dar și pe nivelul ridicat de taxare a populației. Conform ultimelor date furnizate de către fiscul danez, 46,3% din PIB provine din taxe. Știai că în daneză nu există o traducere directă a expresiei te rog și că 9 din 10 danezi au măcar o bicicletă, iar cum țara nu are niciun munte, rareori trebuie să pedaleze în plan înclinat? Islanda, $68.840 pe cap de locuitor. Iată un al doilea new entry din zona de nord a Europei, Islanda. Ei bine, da, și noi ne întrebăm cum un stat cu o suprafață de 2 ori mai mică decât cea a țării noastre, cu o populație de doar 366.000 de oameni, poate face parte din top țări bogate. Dacă ar fi să ne luăm doar după produsul intern brut, Islanda ocupă locul 113 în lume, însă dat fiind numărul mic de locuitori al țării, formula de calcul o plasează pe locul 6 în top țări bogate. Despre țară în sine nu se pot spune prea multe. Economia este una cu o volatilitate destul de crescută ce se bazează pe servicii, industria cimentului, cea a aluminiului, turism și poate cel mai important, țara nu are armată. Este singurul stat membru NATO fără o forță armată, reușind să economisească sume considerabile anual. Știai că Islanda este una dintre țările cel mai puțin populate din lume, cu o densitate de 3 locuitori pe kilometru și pe teritoriul statului nu există niciun magazin din franciza McDonald's? Statele Unite ale Americii, $69.380 pe cap de locuitor. Așadar, iată că de anul acesta, Statele Unite ale Americii își găsesc un loc în top 5 cele mai bogate țări din lume. Statele Unite are una dintre cele mai puternice economii ale lumii, fiind totodată și o țară cu un sistem economic puternic eterogen. Astfel, putem observa cum acest stat excelează în tehnologii avansate, precum computere, inteligență artificială, farmaceutice, industrie militară și aerospațială. În același timp, America dispune și de cantități uriașe de resurse naturale, printre care aur, petrol, gaze naturale, cărbune, fier și sare, dar și de vaste zone agricole. Știai că în Statele Unite nu există o limbă oficială? Majoritatea oamenilor vorbesc engleză, un număr imens spaniolă, iar în total sunt vorbite mai bine de 350 de limbi pe teritoriul american. Norvegia, $82.240 pe cap de locuitor. Norvegia se regăsește pe poziția a 4-a și este considerată cea mai bogată țară din Scandinavia. Se pare că modelul nordic este chiar unul câștigător, care duce la prosperitate și, mai important, la un nivel ridicat de înmulțumire în dreptul populației.
Norvegia este o țară foarte bogată din punct de vedere al resurselor naturale. Economia este alimentată în primul rând de hidrocarburi, având depozite uriașe de petrol și gaze naturale. Chiar dacă în ultimii 2 ani astfel de resurse nu au fost atât de căutate, Norvegia tot s-a păstrat în top 10 cele mai bogate țări, ba chiar a crescut în acest clasament. Asta deoarece pe lângă țiței și gaze, statul mai dispune și de suprafețe impresionante de păduri și este un pion important în ceea ce privește energia hidroelectrică. Nu în ultimul rând, acest popor scandinav a reușit să își gestioneze extrem de bine exporturile, ajungând în ziua de astăzi unul dintre liderii economici mondiali. Știai că 99% din energia electrică ce alimentează Norvegia este hidroenergie? Nicio altă țară nu poate concura cu aceste cifre. Elveția. $93.520 pe cap de locuitor. Ca atare, Elveția este pe ultimul loc în top 3 cele mai bogate țări din lume. Nu este o surpriză pentru nimeni, datorită faptului că băncile elvețiene sunt cele mai bune din întreaga lume. Dar averea acestei țări nu se rezumă doar la sistemul bancar. Elvețienii sunt și manufacturieri de excepție, astfel produsele ca ceasurile, bricegele, instrumentele muzicale și ciocolatele fabricate de ei sunt extrem de renumite. În același timp, industria lor farmaceutică și cea chimică sunt recunoscute la nivel mondial. Și nu în ultimul rând, turismul, în special cel de iarnă, are un aport substanțial la produsul intern brut. Știai că din totalul populației de 5,54 milioane de locuitori, aproape un sfert sunt imigranți? Jumătate din ei sunt reprezentați de francezi, nemți, italieni și portughezi. În același timp, Elveția este țara cu numărul cel mai mic de oameni obezi din Europa. Irlanda. $102.390 pe cap de locuitor. Principalul motiv al acestei creșteri ar fi mărirea valorii firmelor care își au sediul social în Irlanda, rezultând perceperea de taxe mai mari. Irlanda este una dintre țările a cărei economie a înregistrat o creștere semnificativă în ultimele decenii. Cea mai mare parte a veniturilor sunt generate de către mutarea sediilor sociale ale multor coloși industriale în Irlanda, cu toate că fabricile lor sunt situate în alte țări. Acest lucru a fost posibil grație unui impozit pe profit de numai 12,5%, printre cele mai mici din lume. Totodată, faptul că statul a implementat moneda euro și s-a detașat de Marea Britanie în tot scandalul din jurul Brexit au ajutat cu siguranță. Astfel, s-a generat o oarecare discrepanță. Au rezultat venituri mari la un număr destul de redus de locuitori, ținând cont că punctele de lucru ale firmelor respective sunt localizate în cu totul alte țări, numai în Irlanda nu. Alte zone ce aduc un aport considerabil la economia statului sunt turismul, producția de băuturi alcoolice, tehnologie medicală și, desigur, servicii. Știai că, conform legii, dacă ai avut bunici irlandezi, îți poți lua cetățenia chiar dacă nu ai vizitat niciodată țara și dacă nu le vorbești limba? Tot ce trebuie să faci pentru a te putea numi irlandez este să plătești o taxă. Luxemburg. $131.300 pe cap de locuitor. Foarte mulți oameni consideră Luxemburgul ca fiind cea mai mică țară din Europa, dar adevărul este că state precum Monaco, Andorra, Liechtenstein și Vatican au dimensiuni mai mici. Asta nu a împiedicat însă Luxemburgul să devină cea mai bogată țară din Europa acum 2 ani și să își păstreze titlul de cea mai bogată țară din lume în 2020 și 2021. Rata șomajului în acest stat este una destul de joasă, care rareori depășește 5% în vreme ce economia crește de la un an la altul.
Acest fapt se datorează în primul rând investițiilor majore din industria oțelului, cauciucului, dar și în instituții financiare. Profiturile generate de către guvern au fost investite în sistemul educațional, medical și în locuințe, ceea ce a dus la creșterea unui standard de viață extrem de ridicat al luxemburghezilor. Știai că mare parte a localnicilor din Luxemburg vorbesc atât luxemburgheza cât și germană și franceza? Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut acest material. Toate cele bune!